Tragedie într-un bloc din capitală. Un om a murit și alți trei s-au intoxicat cu fum după ce un apartament de la etajul 7 a luat foc. Incendiul se manifesta generalizat la întreg apartamentul, cu afectare și altui apartament situat la scara învecinată a acestuia. Din nefericire, în momentul în care colegii mei au pătruns în apartament, au găsit o persoană decedată. Este vorba de o femeie. În același apartament se mai afla încă o altă femeie care a fost evacuată de către pompieri și transportată la spitalul Elias cu intoxicație de fum. De asemenea, au mai fost evacuate încă două persoane care au refuzat transportul la spital. Ceilalți locatari au reușit să fugă din imobil la scurt timp după ce s-a produs nenorocirea. Am auzit un țipăt. O femeie țipa foc, foc. De două ori a țipat foc, foc. După aia am ieșit repede pe balcon, că eram în sufragerie. Am ieșit pe balcon, am văzut cum vine fumul prin paravanul ăla, ceea ce n-ar fi trebuit să se întâmple, așa. A început și flacără să vină și am spus soțului meu, hai să coborâm, și în momentul ăla toată casa s-a umplut de fum până la intrare. Am luat astea, actele, geanta cu actele, și a plecat. Pompierii urmează să stabilească de la ce a pornit incendiul.